Am venit o seară ca să mai umplu de întrebări. Unde-ai fost, cu cine, dragă, până la 3? De ce tu, tată, nu înțelegi că am crescut și nu mai cred în povești? A trecut timpul, știu că nu-i simplu, vreau să-mi aleg singură titlul. A trecut timpul, nu e simplu. Vreau să râd și să plâng în somn, să n-aud de părerea tuturor, să merg eu singură în contratimp, să mă cunosc pe mine așa cum nu am reușit. Vreau să fiu piesa aia fără ritm, să pic în gol și să pot să mă ridic. Așa tu, tată, ai fost mereu